Salutare, dragi prieteni, și bine v-am regăsit la un nou vlog. Vlogul ăsta este puțin mai diferit de celelalte pentru că aș vrea să vă arăt canalul meu de YouTube și cu ocazia asta puteți să spuneți prietenilor și chiar voi să vă abonați la acest canal. Dacă o să căutați aici cu... Da, am niște căutări aici cu foarte melodii ciudate, foarte meltu. În fine, dacă căutați curcă Nicolae Nicolae Onassis, o să vă dea așa 3. Dar eu am doar acest canal pentru cei care vă interesează. Astea au fost niște canaluri în trecut, dar nu le-am mai folosit din motive personale. Asta este noul meu canal și puteți să vă lăsați sugestiile în secțiunea asta de comentarii. Acest video este văzut de 5 vizualizări și eu nu m-am uitat la el, doar am ajuns la această parte ca să-i arăt vărului meu, pentru că n-avea telefonul la el. Și da, cam atât. Deci aici este canalul meu, vă mai arăt încă o dată. Nu uitați să apăsați aici butonul de like, să vă abonați și vedeți că dacă vă abonați o să vă apară un clopoțel, să-l atingeți odată pentru că așa o să primiți notificări. Cam atât, revenim cu un vlog mai târziu, nu așa, revenim cu un vlog normal. La revedere!